Și acum. Hai să vă spun, bă, frate, o poveste. Că să moară familia mea, dacă nu n-ar fi, nu s-ar povesti. Era odată, băi, frate, o capră, bă, amărâtă, plină de păduchi, prigoasă, băga mie și pula morții ei. Și avea și ea 3 copii, 3 iezi. Băga mea și pula în rasa lor de pripași. Bă, și într-o seară ia să vezi, bă, frate. Strigă ăla micu și ăla mare și ăla mijlociu să le-i futăm. Mamă, mi-e foame, dați-și la muie să-ți dau, dar mi-e foame, băga mea și pula morții tăi, mamă. Hai, mă, vă e foame, mă, lingemați în piept. Și aia, capra, era o amărâtă, vai de capul ei, să futea pe mălai, să le facă la copii mămălii, că atunci nu era cum, știi? Și să vezi, bă, fere, zice capra, vă e foame, mă? Adică se duce mama să vă ia de mâncare acum. Animos. Da, e de la mare, e de la mai mare. Adică, metre, du-te mai repede, linge mai încoaie. Cu mama îndoaie. Așa. Să duce o fute. S-a dus, mă, pe brânci, mai de silă, mai de milă. S-a dus capra, pe brânci, așa. Dar să vezi, a prins o lupă, a futut. A prins o ursă, a futut-o. Și haide. Și când s-a dus ăla. Trăiesc, s-a dus lupul, știi, acasă la el. Trăiesc, cucuiesc. Băi, tu nu ești mama, mă. Trăiesc, va da să-mi dată. Deschide ușa lupul. Ce crezi că le-a făcut la el? Aoleu, a făcut tot iezi, a făcut toți iezi în cur. Nu la micul i-a dat la mâini sărac. A spart gura, i-a rupt gingile să moară familia. Aoleu. Și să vezi, i-a băgat petardă în gură. Știi cum a făcut ăla? Să moară familia mea? Dar n-a făcut o dată, de 2 ori, de 3 ori. Păc! Și pe urmă, se duce ăsta, face focul cu cârpe și ce crezi că face Edu? Când dă drumul la fitil, face o dată Edu. Cum face Edu? Pac! Așa face Edu. Deci a făcut pocări. Așa, zi mai departe cu capra. Se duce capra în pădure, vede vede lupul cu pula mare, da. Ăla cu pula sculată. Mai fă capră, tu ești. Și a dat în capră, până a făcut capra aia. Cum crezi că a făcut capra? A făcut așa. Vă mai zic cum a făcut? O să auziți voi în curând. Așa a făcut capra. Hai, stop! Familia mea după mine. Hai, stop! Mai filmăm? Da. Gata.